Vă arăt cum am jucat o partidă de șah modificată, în care Lucas a putut să-mi ia de la începutul jocului orice piesă a vrut el de pe tablă, cu excepția regelui, după care am jucat un joc de șah normal. Jocul e foarte util atunci când e diferență mare de nivel între cei doi jucători, așa că dacă ai un copil pe care îl tot bați la șah de fiecare dată când joci cu el, poți să încerci jocul în care îi permiți lui să-ți ia orice piesă de pe tablă. El poate să ia de pe tablă orice piesă doar la începutul jocului și poate să o scoată, nu trebuie să o captureze. Spor la joacă. Foarte multe piese minus. Vrei să-mi dai matul cu dama și cu nebunul? Crezi că nu știu de ele, Lucas? Zi, crezi că nu știu de ele? Aici vrei să pui dama? Da, da.